Numai timp de-i da să crească, numai spațiu să se întindă, e o pădure bătrânească într-un singur fir de ghindă. Numai oamenii se îndeasă, cer pomeni la prea înaltul, parcă lui de sus îi pasă de-o fi unul, de-o fi altul. Vreme trece, vreme vine, după noapte zor de ziua, și e rău și e și bine, după cum vei socoti-o. Ce mai speri și ce ai teamă de la cei meniți a trece, de te îndeamnă, de te cheamă, tu rămâi la toate rece. Multe zboară dinainte, în auz ne sună multe, cine ține toate minte și ar sta să le asculte? Tu deoparte te așează, căutând senin în tine. Crează oricine o vrea să crează, vreme trece, vreme vine. În zadar soarele pare a se strânge în zarea spumii, căci acum el răsare pe o altă față a lumii. Și de dincolo de mare, altă parte am auzit-o, că așteaptă cu nerăbdare, după noapte, zori de ziua. Numai omul se anină de speranță și părere, numai dânsul pune vină unui vis care depiere. Baie râsul, baie plânsul, pentru ce nu se cuvine, astfel numai pentru dânsul este rău și este bine. Căci natura este o doamnă, fără timpi și fără goluri. Stoluri zboară de cu toamnă, de se întorc la anul stoluri. Pentru dânsa n-o să fie regăsire ori adio, moartea doar îți pară ție după cum vei socoti-o.